Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Acasă la Mica Artă. Sunt Alina Oprean și, înainte de toate, vreau să vă bucurați de o zi în care cu toții celebrăm bucuria de a fi copil. Sărbătorim copiii și ale lor zâmbete, ale lor trăiri și facem totul ca să le fim astăzi aproape. La mulți ani tuturor copiilor! Se spune că dacă stă în puterea ta să ajuți pe cineva, fă-o cu toată dragostea, fără a măsura, fără a judeca, fără a căuta. Dar bucură-te că atunci înseamnă că prin tine Dumnezeu a împlinit rugămințile cuiva. Am descoperit în omul Elena Harbour persoana care face acest lucru și mă bucur că a făcut din asta și o profesie. Astăzi o avem invitată pe Elena Harbour, psiholog și psihoterapeut. Bun venit, Elena! Mulțumesc mult pentru invitație, este o onoare pentru mine și o mare plăcere să fiu aici alături de voi. Bucur! Elena, a fi psiholog înseamnă pe undeva a face cunoștință, a lega prietenii, după părerea mea, cu toate laturile existenței umane, inclusiv cu sentimentul. Oh, da. Sau mai ales cu acesta. Mai ales. Mai ales. Și îmi place mult de tot ce spunea Nikita Stănescu. Spunea așa: sfânt în om este sentimentul. El este în om și în afara lui în același timp. Sentimentul este hrana cu care el se satură foamea secundelor pe care le mai are de trăit. Frumos spunea Nikita. Astăzi, oamenii nu mai au timp pentru citit, pentru reflectat, uneori nici măcar pentru iubit. Totul cere timp și pare că se mișcă totul cu o viteză atât de mare încât suntem veșnic în căutarea timpului pierdut. Dar mai mult decât timp, eu cred că oamenii și-au pierdut dorința de a comunica cu arta, poezia, cu frumosul, cu lectura. În acest iureș al vieții, te-aș întreba, Elena, crezi că pasiunea pentru frumos poate aduce omului un plus de împlinire pentru viața lui? Cu siguranță. Avem nevoie de frumos, avem nevoie de artă. Avem nevoie de poezie, chiar dacă nu ne place sau nu avem talent pentru asta, avem nevoie să o auzim și avem nevoie să o simțim. Lucrurile care se întâmplă prin artă, prin contactul cu arta, sunt deblocante, aș putea să spun. Cum spuneai mai devreme, suntem într-un iureș al societății, al vieții, vrem să facem multe, vrem să ne ducem peste tot, uităm să ne ocupăm de noi și de sufletele noastre. Înainte de toate avem emoția. Înainte de orice gând avem emoție. Pentru că ne naștem din emoție, ne naștem cu emoții, învățăm să gândim după. Odată ce învățăm să gândim, avem tendința să amestecăm emoțiile cu gândurile și uităm să ne simțim pe noi. Lucru care ne duce și ne conduce în acest iureș și creează o grămadă de probleme. Arta e acolo pentru noi tot timpul. Chiar dacă uităm, vrem, nu vrem, tot intrăm în contact cu ea. Că vrem să ajungem în grabă undeva și trecem pe lângă o operă de artă, sau trecem pe lângă o galerie, sau trecem pe lângă un poster, un afiș cu un eveniment, tot suntem tentați să ne ducem. Și ne ducem. Și chiar dacă uneori suntem prea preocupați de gânduri, de probleme, tot ne creează emoție, ne inspiră, ne trezește obligativitatea să fim noi în contact cu noi. Și chestia asta se întâmplă. Împlinirea de care vorbeam mai devreme a fost și demonstrată științific.
la nivelul creierului, se eliberează endorfine, se eliberează hormoni ai plăcerii, care știm foarte bine sunt responsabili nu numai cu plăcerea în sine, ci și cu funcționarea întregului organism armonios. Dacă noi ne simțim bine, toate organele noastre funcționează în siguranță, în ritmul lor normal de a funcționa, ceea ce ne asigură sănătatea și viața lungă. Da. Elena, ai perfectă dreptate când spui că uneori uităm de noi. Ne lăsăm emoțiile să ne invadeze, gândurile se amestecă unele cu altele și uităm de noi. Spunea Lucian Blaga și aici aș face un pic trecerea către profesia ta cu adevărat. Spunea el, arta și gândurile mari au rol terapeutic. Și te-aș întreba cum crezi că poate arta să contribuie pe lângă această împlinire sufletească de care am tot vorbit până acum, până în momentul ăsta, la procesul de vindecare emoțională, psihologică. Cum poate arta să facă minunea asta? Poate, pentru că un produs artistic este făcut de cineva într-un mod metaforic. Este o transpunere a unei emoții într-o metaforă. Clar, cititorul, ascultătorul, privitorul simte emoția și odată ce simțim emoția, fie ne regăsim în ea, fie ne ajută să ne clarificăm ceva, fie ne ajută să ne contaminăm cu ea și să o lăsăm să trăiască în noi, creând noi perspective, noi dinamici, o nouă viață, o nouă șansă. Da, și dacă ar fi să continuăm această idee, ți-aș spune că există multe forme de terapie și cred că știi mai bine decât mine acest lucru, terapia prin scris, prin pictură, prin muzică, prin dans. Poezia ocupă un loc special, zic eu. Și de ce spun asta? Pentru că e ca și cum am avea o orchestră cu multe instrumente, dar fără dirijor nu se poate. Eu zic că poezie practic există în toate și poezia este fundamentul tuturor artelor. De acolo, un fir de poezie există în orice formă de artă. Ce reprezintă în accepțiunea ta conceptul acesta de terapie prin poezie? Terapia prin poezie, ai dreptate, cum ai spus mai devreme, foarte multe orientări terapeutice folosesc arta, inclusiv orientarea în care sunt eu formată, are la bază metode art creative de vindecare, că de asta facem terapie, pentru vindecare. În momentul în care noi avem niște conținuturi inconștiente care ne macină sau poate nu le cunoaștem, dar ne creează blocaje, în momentul în care noi avem oportunitatea să folosim orice formă de art-terapie, descărcăm din noi acea emoție, acea nevoie și o materializăm în ceva. Este pe de o parte eliberarea de ea, pe de altă parte conștientizarea a ceea ce se întâmplă și claritatea soluției. Poezia este mai minunată decât atât, pentru că chiar dacă nu avem talent la poezie, noi gândim în imagini și cuvinte. Ca atare, a putea să regăsești în versurile unei poezii emoțiile tale, cum au mai fost trăite și de altcineva, găsești întrebările tale, găsești răspunsuri la întrebările tale, este ca și cum noi ne-am aparține cu toții dincolo de spațiu și timp. Creăm conexiuni, împărtășim, ne aparținem unii celorlalți. Aici e frumusețea poeziei. Nu se pot scrie niciodată două poezii identice. Exact. Pentru că fiecare om e cu emoția trăită de el și înțeleasă numai de el în felul său unic. Da. De aceea poezia merită trăită, pentru că sunt în poezie, într-o poezie, cred, o infinitate de înțelesuri. Exact. Noi aici, la Mica Artă, am adus la lumină și credem și susținem
cu toată forța noastră conceptul acesta de terapie prin poezie. De aceea noi primim în rândurile noastre tineri, adolescenți, copii, chiar oameni ajunși la vârsta maturității. Cine crezi că poate fi beneficiar al terapiei prin poezie din punctul tău de vedere, Elena? Absolut oricine. Nu cred că pot exista bariere în a te bucura, în a simți și a împărtăși. Nu cred că ține de vârstă, de context, de nivelul socioeconomic. Totul ține de căutarea de sine și de a vrea să împărtășești cu ceilalți. Așa este. Aș vrea să te întreb, Elena, dacă tu crezi că există limite ale terapiei prin artă și dacă da, spune-ne un pic care crezi că ar fi aceste limite. Nu cred că există limite. Chiar nu cred, pentru că deși am putea să găsim o grămadă de pretexte, motive sau să inventăm presupuse limite, în realitate nu există. Un lucru bun este și mai bun cu cât este mai mult. Da. N-are cum să existe un exces de lucru bun, un exces de a mă simți bine, un exces de a împărtăși. Nimic din toate lucrurile astea nu pot face rău în sine. Ca atare, nu cred că există limite. Mulțumesc pentru răspuns. Elena, te-aș întreba care sunt cele mai mari provocări pe care tu le-ai întâlnit în viața profesională și dacă vreodată pusă în fața unei asemenea provocări, ai fi putut alege ca metodă de terapie tocmai terapia prin poezie. Cea mai mare provocare pe care am avut-o vreodată a fost să am în fața mea un om pe care aș fi putut să-l ajut, căruia mi-am oferit ajutorul și care a zis, nu vreau. M-a blocat la momentul acela pentru că mă gândeam că mi-aș dori foarte mult să pot să-i aduc lumină în viață, dar în același timp înțelegeam și motivele pentru care nu vroia, pentru că asta ar fi însemnat să schimbe absolut toată viața. Să schimbe familia, să schimbe serviciul, să schimbe locul în care stătea. Erau prea multe și prea de speriat. Probabil că aș fi putut să folosesc terapia prin poezie atunci. Doar că recunosc la momentul acela și eu am fost blocată și efectiv a trebuit doar să lucrez cu mine prin a accepta decizia celuilalt mai presus de ceea ce puteam face. Rezistența asta a oamenilor la schimbare, crezi că depinde de vârstă, de educație, de bagajul genetic? Oare de ce depinde cel mai mult, de fapt? De ce un om aflat în fața unui psihoterapeut ajunge să spună nu vreau să schimb nimic? De frică. De frică. Da. Frica ne guvernează multe din acțiunile Exact. noastre. Frica este un blocant al multor activități Este singura emoție bune. care paralizează. Paralizează. Și tracul, când vorbești în fața oamenilor sau vrei să reciți o poezie în fața oamenilor și te blochezi, este tot frică. Este frica de ceea ce cred ceilalți despre mine. Și atunci, când un om spune, știu ce am de făcut, știu ce aș putea să fac, știu că mi-ar fi mai bine, dar nu vreau să fac asta, este doar frica de ceea ce ar putea ceilalți să gândească despre sine. Pentru că rezultatul ar fi pozitiv într-o calitate superioară a vieții. Dar trăim printre oameni și dacă suntem educați ca celălalt să conteze mai mult decât propria persoană, ne întâlnim cu această situație. Da. Și cât de simplu ar fi dacă oamenii aflați în fața unei frici și-ar pune o întrebare pur și simplu banală. Și dacă totuși mă înșel? E o întrebare care mie îmi place foarte mult. Mi-o pun adesea atunci când frica mă
pândește, stă după colț și pândește, Și dar mă Einstein, ajută. și Einstein a zis același lucru. A zis, întotdeauna îndoiește-te. Pune un sâmbure de îndoială în orice faci. Exact. Nimic nu e bătut în cuie, nimic nu e odată pentru totdeauna, nimic nu este absolut. Și atunci generalizările conduc către limitare, conduc către blocaje și susțin frica. Ca atare, da, îndoindu-ne dacă am dreptate, dacă aș putea mai bine, dacă aș putea mai mult, dacă există o altă soluție, deschidem perspective, șanse și soluții totodată. Mulțumesc, Elena. Aș vrea să te întreb, cum ai ales această carieră profesională, cea de psihoterapeut și nu alta? Întotdeauna mi-am dorit, în primul rând, să înțeleg oamenii de ce lucrurile nu sunt așa cum ar trebui să fie, pentru că toți știm cum ar trebui să fie și totuși nu se întâmplă și asta nu se întâmplă neapărat cu o intenție rea, ci pur și simplu exact aceste lucruri pe care nu știm cum să le facem sau ne e frică să le punem în aplicare și mi-am dorit cel mai mult să pot să salvez pe cine își dorește să fie salvat. Să pot să ofer șanse, să pot să aduc lumină în întuneric, acolo unde există, să pot să sămânțez credința că întotdeauna există soluții și niciodată nu este totul pierdut. Cărui om îi porți cea mai mare recunoștință pentru devenirea ta ca om? Copilului meu. Căruia îi spunem astăzi la mulți ani. La mulți ani! Și lui și tuturor copiilor. Și tuturor copiilor. Și eu le spun copiilor mei. Aș vrea să te întreb dacă în copilărie sau în adolescență ai avut alte pasiuni, pe lângă atracția aceasta către cunoașterea intimă a omului. Nu știu dacă mă crezi, dar Te când cred. eram mică scriam poezii. Frumos! Deci nu întâmplător ne aflăm azi pe Nu scaunul întâmplător. poeziei. Sigur. A fost și publicată o parte dintr-o poezie a mea la un moment dat și eram foarte mândră de mine. Poezia era modalitatea prin care eu îmi puteam exprima emoțiile. M-am născut într-o familie clasică pe vremea comunismului și nu aveam prea multe oportunități la exprimare, la a fi eu, a fi autentică. Și atunci preocupările mele erau, în primul rând, să citesc parte de filozofie. La aproximativ 12 ani îl știam pe Nietzsche în integralitate, îi citisem mai toate operele lui și am avut o mare afinitate pentru poezii. Cartea mea preferată era o culegere de poezii. Înțeles. Îmi place mult să aud lucrurile acestea despre tine. Nu mă așteptam, nu știam asta. N-am mai spus asta până acum. Mă bucur că ai spus în premieră acest lucru despre tine. Aș vrea să te întreb, Elena, pe lângă sesiunile de terapie, un psiholog cred că trebuie să fie mereu la curent cu noile descoperiri din domeniu. Sigur. Dar au nevoie și ei, pentru că sunt oameni, de un timp al lor, de un timp de reflecție, de stat la o cafea cu propriile gânduri, dacă vrei, pentru a se ocupa de propria sănătate mentală și fizică, nu în ultimul rând. Ai simțit vreodată că munca ta devine într-atât de acaparatoare încât să te obosească? Să nu-ți mai permită acest timp al tău pentru tine? Nu. Și nu pentru că n-am fost implicată, sunt foarte implicată. Asta mă și diferențiază de mulți dintre colegii mei. Pe de altă parte, în toată partea de formare, care la mine cumulează aproximativ 12 ani numai pe psihoterapie, în toată partea de formare am fost instruită că acest timp, eu cu mine, este absolut obligatoriu.
Dacă nu pot să iau 10 minute pauză între cele două terapii care sunt una după cealaltă ca să pot să fac această reciclare emoțională obligatoriu, la sfârșitul unei zile de muncă există o oră în care fac doar asta, ca ulterior să mă întorc în familia mea și să nu existe partea aceasta de contaminare emoțională. E adevărat că îmi rămân lucrurile, poveștile oamenilor, trăirile lor, nevoile lor, ele continuă să existe în mine, dar nu la nivelul la care să mă copleșească, ci la nivelul la care să mă preocupe până găsesc o soluție. Frumos, mulțumesc! Cu drag! Te-aș întreba dacă există și dacă poți să povestești, Elena, despre un moment din cariera ta în care ai simțit că munca ta exercită un impact profund asupra vieții unui pacient. Adică dacă ai reușit să creezi acea poezie, dacă vrei, că așa cum un poet se bucură după ce a scris o poezie, simte că e creația lui, e opera lui, dacă ai simțit și tu același lucru, vreodată, în meseria ta. La fiecare client pe care l-am. Pentru că eu cred și nu numai cred, asta simt, asta este metoda mea terapeutică. Sunt parteneră cu clienții mei. Noi intrăm într-o poveste în care ambii avem fiecare rolul său, fiecare își face partea lui de treabă, ne susținem acolo prin toate provocările, prin tot acest drum, parcurs al evoluției personale. La fiecare câștig mă bucur pentru ei foarte mult, îi susțin, la fiecare cădere mă mobilizez și trăiesc cu ei acolo și îi susțin și îi ridic și mergem mai departe. Sunt foarte multe situațiile în care ei sunt deznădăjduiți și eu zic, nu se poate, nu există să nu avem soluții, o schimbăm pe asta, luăm, găsim alta, facem cum facem, dar întotdeauna rezultatele sunt pozitive. Niciodată nu abandonez, dar rezultatul final, produsul final este al nostru și întotdeauna îi felicit pentru că nimic nu s-ar fi întâmplat fără ei. Este creditul lor, este puterea lor. Eu doar împărtășesc acest lucru în tot drumul evoluției lor. Așa este. Mulțumesc frumos! Pornind de la conceptul acesta de terapie prin poezie, promovat de Mica Artă, aș vrea să te întreb dacă ai un sfat pentru cei care doresc să exploreze poezia ca formă de terapie prin poezie, prin artă, pe cont propriu. Să nu aibă nicio reținere vreodată când este vorba de poezie. Niciuna. Să o citească, să o recitească, să o spună, să o recitească în fața altor persoane, să încerce să creeze, să o lase să curgă prin ei. Totul are sens și totul are beneficiu. Un rezultat împlinitor de evoluție. Mulțumesc! Elena, spuneai mai devreme în interviul nostru de azi că l-ai citit pe Nietzsche și te-a fascinat. Știi ce spunea el? A fi mare înseamnă a da o direcție. Îmi plăcu mult lucrul ăsta. Și pentru felul în care tu astăzi ne-ai dat o direcție și anume cea a împrietenirii cu poezia, a face din poezie cel mai la îndemână terapeut, eu îți mulțumesc. Cu drag. Îți mulțumesc și pentru că ai acceptat invitația la emisiunea noastră și îți doresc o viață plină de oameni cărora să le redai bucuria vieții, să le redai încrederea în ei și încrederea aceea că pur și simplu va fi bine. Cu siguranță va fi bine. Mulțumesc, Elena. Îți mulțumesc din suflet. Mulțumesc și eu și sunt absolut convinsă că acest proiect pe care îl aveți privind poezia, privind terapia prin poezie,
privind ceea ce deschideți în sufletele copiilor și în viețile lor, va fi foarte important. Nu doar pentru ei, și pentru părinților și pentru toți cei care vor urma. Și vă doresc succes! Asta ne dorim, asta ne este crezul. Îți mulțumim și te mai așteptăm și altă dată cu mare drag. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ne-ați urmărit și vă aștept data viitoare. La revedere!